face domnul pompier? Bine, mă orientăm la treabă. Și au început iară, nu? Cervicala, tura asta, nu? Da. De data trecută e mai bine? Da, e mai bine. Mai bine, de asta nici nu ne-am mai văzut atâtea luni de zile. Da. Uite. Hai, calme la asta. Ce ușor afară. Să-ți fie de bine.